să mă mai tem că va trece o zi din viața mea fără tine. De acum eu te-am găsit. Fiecare ceas, fiecare pas, orice clipă cu tine. De acum sunt fericit. Ești îngerul meu, ești tot ce mi-am dorit și îți promit, n-am să te pierd. Ești îngerul meu și dacă mă iubești, eu te primesc să mă păzești. Zi am speranța că nu te vei schimba. Orice-ar fi am să vin înapoi, chiar dacă mă încearcă viața. Rămâne dragostea. Dragostea e tot ce rămâne după atâta vânt și ploi. Inima îmi spune că vom rămâne doar noi doi. Dragostea e tot ce rămâne, ea mă aduce înapoi și vindecă durerea ce ne leagă pe amândoi. Hai, nu te mai prefac. Știi și tu că vrei să fii cu mine, doar că-ți place să te prefaci. Ce zici dacă mergem singuri undeva, să stăm un pic de vorbă, ne cunoaștem un pic mai bine. Acum e momentul. Știi că ești frumoasă sau dacă nu știi ar trebui. Ai tot ce e nevoie pentru a mă nebuni. O față frumoasă cu un zâmbet larg mereu pe ea, un corp cu forme care l-are pe vino-ncoa. De fapt, prințeso, dacă stau să mă gândesc, cred că tu cu totul ai pe vino-ncoa și nu glumesc. Te porți așa frumos și arăți atât de bine, altele ar fi fost încrezute dacă arătau ca tine. Chiar nu-mi stă-n fire să fac atâtea complimente, dar intuiția-mi spune că nu ești ca alte fete. Poate crezi că aberezi doar să te duc în dormitor, dar nu e așa, prințesă, tu chiar n-ai gândirea lor. Eu nu pot să-ți ofer aur și excursii în străinătate, dar pot să-ți fim iubit, prieten, tată și frate. Pot fi orice-ți dorești atâta timp cât mă iubești. Ce zici să facem o plimbare cât timp te gândești? Ia-mă de mână și să facem o plimbare, să fii doar tu cu mine până la răsărit de soare. Fără prieteni, fără timiditate, fără telefoane mobile și apeluri ratate. Știi că și tu vrei să fii cu mine și eu vreau să fiu cu tine. Deci cine ne ține? N-ai vrea o relație finuță să vezi cum mă port? Tu să fii diamantul meu și eu să-ți fiu suport. Ar trebui să ți se spună zi de zi că ești frumoasă. Ar trebui să fii ținută doar în puf acasă. Ești prea păpușă chiar și fără fustă și toc. Chipul tău în inima mea și-a făcut repede loc. Înțelege că nu vreau doar o relație de o vară, că inima nu-mi bate doar cât e frumos afară. Sunt sigur că simți la fel, că mă vrei la fel de mult, doar că nu ai cum să mi-o spui de la început. Hai să o luăm ușor, că nu ne grăbește nimeni. Nu trebuie să te sărut din prima seară, e timp și mâine. Eu nu-s disperat ca alții care au vrut să te agațe. Pentru început mă mulțumesc să stai la mine în brațe. E timp pentru toate, suntem doi de acum înainte. Lăsăm sentimentele să vorbească fără cuvinte. Apropo de cuvinte, insist cu aceeași întrebare: ce-ar fi să-mi răspunzi în timp ce facem o plimbare? De câte ori visezi că te întâlnesc, de atâtea ori visezi că zbor, de mii de ori am vrut să te găsesc și să-ți spun cât mi-e de dor. De câte ori privesc spre infinit, de atâtea
ușor.